Fie binecuvântați toți cei care se roagă și toți cei care ascultă această rugăciune. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O rugăciune de călătorie. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, calea, adevărul și viața, care ai slobozit cu preaslăvire pe Iosif de prigonirea fraților săi, povățuindu-l pe el în Egipt și cu blagoslovenia bunătății tale, ajutându-i, l-ai făcut să sporească uimitor în toate. Doamne, cel ce ai călătorit împreună cu Luca și cu Cleopa la Emaus și prin frângerea pâinii, preaslăvit descoperindu-te lor, i-ai făcut să se întoarcă veseli în Ierusalim, călătorește și acum cu darul și cu dumnezeiasca ta blagoslovenie, cu noi robii tăi, spuneți numele, care cu umilință ne rugăm ție, și precum ai trimis lui Isaac și lui Tobie, înger pașnic, împreună călător, iar călătoria și întoarcerea acelora cu pace și cu bună sporire ai făcut-o, ne rugăm ție, trimite-ne și nouă, îngeri pașnici, credincioși, îndreptători, păzitori, ca să ne povățuiască pe noi după voia ta. Izbăvește-ne pe noi de tâlhari și de toată bântuiala vrăjmașilor ucigători de oameni, păzește-ne viața noastră nevătămată și sufletele curate de toată întinăciunea, să ni le ferești. Mișcările noastre sporește-le în bine, apucăturile îndreaptă-ni-le și ne izbăvește pe noi de cei ce ne vor nouă răul, văzuții și nevăzuții, vrăjmași, izbăvește-ne de dosădirea oamenilor răi și vicleni și de tot viforul și nefericirea. Dăruiește-ne nouă pace, sănătate și dumnezeescul tău ajutor cel atotputernic, ca sprijiniți fiind să nu ne abatem din calea poruncilor tale. Așa ne rugăm ție, împărate atotputernice și nepomenitorule de rău. Doamne, auzi-ne pe noi smeriții pentru bunătatea ta și treci cu vederea greșelile noastre. Îmbogățește-ne pe noi cu darul tău și plin de dânsul ne arată, împodobindu-ne cu dumnezeiasca ta blagoslovenie, cu mila și cu bunătățile cerești și pământești, ca astfel călătorind să ne întoarcem cu bine, lăudând și binecuvântând bunătatea ta cea nemărginită. Că a ta este stăpânirea, împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vă rog din suflet, dacă doriți să dați subscribe, un like și să fiți binecuvântați, să aveți o viață pașnică și binecuvântată.